Azi, 21 martie, Ziua Internațională a Poeziei, cu această ocazie, colectivul Bibliotecii Județene Panain Cerna Tulcea urează tuturor poeților un sincer la mulți ani și multă inspirație. Tu ce ai făcut astăzi, de Ovidiu Scridon? Tu ce ai făcut astăzi? Pașii te-au purtat prin locuri insolite? Ai văzut lumina? Ai simțit-o? Ai lăsat îmbrățișarea soarelui să te cuprindă? Ai privit oamenii în ochi cu seninătate? Ai lăsat adevărul să evadeze din încleștarea gândurilor tale? Ai simțit bucuria clipei, firescul emoțiilor, naivitatea copilului care ai fost? Ai dăruit dragoste, iubire? Ai trecut mai departe cu capul sus de încruntările și răutățile semenilor supărați? Ai salvat lumea cu un zâmbet, te îndrepți spre dormitor cu pace în suflet? Ori ai alergat prin tunetul întunecat al ploii, te-ai speriat de fulgerele orbitoare, ai simțit până la piele stropii reci, te-ai folosit de bunătatea oamenilor ca de un paratrăsnet și ai basculat cu invidie peste aceștia toate nemulțumirile, frustrările și neîmplinirile tale, ca și cum drumul tău a fost ales de ei. Tocmai de aceea ei m-ai păcălit cu o tristețe, așteptând să mai treacă o zi, o zi dintre acelea despre care nu vrei să-ți mai amintești niciodată. Tu ce ai făcut astăzi? Primăvară inutilă, de Ion Minulescu. Sufocată de viața cu program și de același va urma cotidian, a salvanților cu barbă, cu șoșon și ochelari, pedagogi și profesori octogenari, de algebră, geografie și pian, primăvara a izbit cu pumnul în geam și a fugit din pension de la Notre Dame de Sion. I-am citit isprava în calendar și am pornit îndată după ea să o întâlnesc în cijnigiu sau la șosea, cum făceam alt dat în fiecare an, când eram și eu ca ea, un licean cu frecvența cursurilor pe trotuar. Dar de data asta, nu știu cum, n-am dat nici măcar de urma ei pe drum. Poate n-am mai cunoscut-o eu. Poate drumul ei și drumul meu s-au schimbat de mult și acum nu mai fac același drum. Sau pe drumul de la Ateneu până la șosea și hipodrom, primăvara n-a întâlnit în capitală niciun om să-i ureze ca pe vremuri bun sosit. Și probabil că de ciudă în oglindă s-a privit și a dat seama că a visat, că a spart geamul doar în vis și că visul evadării n-a fost vis adevărat. Primăvară, primăvară, inutila mea fecioară, nu cumva te-ai sinucis? Leoaică tânără, iubirea, de Nichita Stănescu. Leoaică tânără, iubirea, mi-a sărit în față. Mă gândise în încordare, mai de mult. Colții albi mi-au înfipt în față, m-a mușcat leoaica azi de față. Și deodată, jurul meu, natura, se făcu un cerc de atura, când mai larg, când mai aproape, ca o strângere de ape, și privirea în sus țâșne, curcubeu tăiat în două, și auzul întâlnit, tocmai lângă ciocărlie. Mi-am dus mâna în geame, la tâmplă și la bâmpie, dar mâna nu le mai știe. Și anume ca neștire, pe unde șerta strălucire, peste care trece alele, o leoaică arămie, cu mișcările de crele, încă vreme și încă vreme. Numai una, de George Coșbuc. Pe umeri pletele-i pur greu, mlădiei ca un spic de greu, cu șorțul negru prins în brâu, o pierd din ochi de dragă. Și când o văd, îngălbinesc, și când nu văd, mă îmbolnăvesc. Iar când merg alții de o prețesc, vin popi de mă dezleagă. La vorbă în drum, trei ceasuri trec. Ea pleacă, eu mă fac că plec, dar stau acolo și o petrec cu ochii cât e zarea. Așa cum e săracă ea, aș vrea să o știu nevasta mea, dar oameni răi din lumea rea îmi tot închid cărarea. Și câte vorbe mi-aud eu, toți frații mă vorbesc de rău. Și tata-i supărat mereu, iar mama, la icoane, mă tănii bate, ține post, mă blastemă, de n-ai fi fost. Ești un netot, ți-e capul prost și-ți faci de cap, Ioane. Îmi fac de cap?
dar las să-mi fac. Cu traiul eu am să mă împac și eu am să trăiesc sărac, muncind bătut de rele. La frați eu nu cer ajutor, că n-am ajuns la mila lor. Și fac ce vreau și n-am să mor de grija sorții mele. Mă îngroapă frații mei de viu, legat de dânsa, eu să știu că am urât-i drag să-i fiu? Să pot ce nu se poate? Dar cu pământul ce să faci? Și ce folos de boi și vaci? Nevasta, dacă nu ți-o placi, le dai întrăsnet toate. Ori este om de silea cui să-mi placă tot ce-i place lui? Așa om nici rădica nu-i și nu-i nici împăratul. Să-mi cânte lumea câte vrea, mi-e dragă una și a mea. Decât să mă dezbar de ea, mai bine aprind tot satul. Șoricelul cel isteț își făcuse în cămară, cum era și cântăreț, un pulpuș din călimară. Scrise din mustața-i stângă, rar, citez, puțin oval, și din scâncet da să plângă, că-i sătul de cașcaval. Și că-ar vrea, scrise cu dreapta, dacă o mai duce o uncă, să-i pună pe masă noaptea un darab sărat de șuncă. Cu gheruțele firave își semnase pe perete doleanțele amândouă, dar uitase că e sete. Șoricelul cel isteț de Ioan Gheorghiță. Deșertăciune. Nimic nu este cum a fost, nici inima nu mai tresaltă, sunt multe în viață fără rost ce-ar trebui lăsate baltă. Popoare fiind și se tot duc, ca vântul ce nu știe drumul, ne naște și murim pe rând. Și ce-am lăsat în scrumul? Am vrea să fim și avocați, și medici, și parlamentari, cu toții vrem un loc mai sus. Orice, să iasă numai bani. Nu ne gândim decât la noi, săracii, ducă-se oriunde. Vrem lux și case cât mai noi. Vrem limuzine mult mai scumpe. Am devenit niște șacali, hienele sărbăticiunii, ne-am urâțit și cocoșat păcatele rebeliunii. Și ce folos să alergăm, când totul e deșertăciune, iar goana după vânt nu lasă decât un gust de amărăciune. Ar trebui să ne gândim că rostul în viață este altul. Și nu e rău ca să muncim, dar să lăsăm păcatul, căci Dumnezeu când ne-a creat, El s-a gândit la o minune. Și ar trebui să încercăm a fi în această viziune. Când prin vânt de Elena Netu. Eu trec prin vânt să urc spre tine, drumul mi este tot mai greu. În vadul clipele feline, îmi par că rostuiesc un hău. Cărare mești spre tine vremuind, tot urc să te ajung din urmă. Suflet stingher hălăduind, într-un nisip cuvântul scurmă, scriindu-ți numele într-un nim, cu tremurat de dăruire, o să ajung să-ți fiu o limbă. Pentru tine primăvară de Otilia Cazimir, șiruri negre de cocoare, ploi călduțe și ușoare, fir de chior cel plăpând, cântec îngânat în gând, sărbătoare. Zumzet viu prin zarzăt, oare cântă florile la soare? Că pe crengi de floare pline nu știi, flori sunt ori albine. Pentru cine? Pentru tine primăvară, care aduci belșug în țară, care vii peste câmpii, cu bănuți de păpădii și cu cântec de copii. Ion Tutunea, Hercinicul, farul de veche. În serarea sălcie uleioasă, prelinsă în suflet, instaurează trădarea prea mare, povara ca și cum silești întunericul să lumineze precum lemnul putregăit. Scapără intermitent argintul viu, în puterea smulită a nopții, când sufletele stau faruri de vaghe peste veacuri și se zlămisesc unul din altul, triunghiuri de cocor deșiră privirile, dilată orizontul din ce în ce mai îndepărtat. Verigin negrin necontenit, lanțul neîntrerupt, reînflorit în limbajul aspru al veșniciei.